opsednuti grad. I biće nanovo poslat po Troju veliki Ahil, i biće nanovo pronađena Troja na svakom mestu na kome se veliki Ahil pretvara u dete svoga gneva, u roditelja svoje mahnitosti. I biće ponovo skovano oružje, blesnuće svet na jutru štita, nemo gvožđe progovoriće na trgovima, i biće nanovo gradovi utvrđeni opsadom, u opsednutim gradovima menjaće se dan za noć i dan i za godine, kraljevstva za pokornost, i biće ponovo srušeni bedemi, da bismo se najzad vratili kući, među nepoznate ukućane, da bi se opet podigao opsednuti grad. Poslednja fotografija sa oce. Nisam sačuvao poslednju fotografiju sa oce. Sedeli smo u očevom automobilu i ja sam ćutao, on je govorio teško dišući u borbi za vazduh. Od fotografije je ostala samo traka svetla, iako mi je ona važnija od sačuvanih fotografija. Ali se sećam da sam gledao pravo napred, širom otvorenih očiju, kao da sam video ono što dolazi. Ono što je već došlo i smestilo se između nas u svetlo-žutom očevom automobilu. Iznad vode. Osećao sam da tonemo. Voda je prodirala u temelje broda, voda, masna crna voda, teška kao zemlja, mi smo napustili palubu nerazrešenoj svađi i sišli u donji svet, među vodu i mulj, zamišljajući granice potpalublja kao granice jednog okončanog sveta. I niko nije hteo da podigne pogled kako bi zadržao glavu iznad vode i sagledao obrise ostrva, obećanje dalekog kopna. Osećao sam da tonemo. Nešto jače od vode zazivalo nas je u vodu. Nešto staro kao voda. Hvala lepo. Во Романовце, од еден плиток песочен бунар помеѓу црквата и джамијата во селото, ја извлеков тетка ми Нада во кофата. Во шупли камен тетка ми Љуба со се плеталото и цело каче жолто сирење. Во карабичино тетка ми Милојка шлогирана, ама цврсто се беше фатила за јажето и ја извадив со се креветот на кој лежеше 13 години и радиото на кое исто толку време редовно слушаше гласот татковината. И знаеше се за сите. Кој кога се омажил и кога се развел, кој колку деца има и како се викаат, кој кого всушност сака, а се преправа дека не, која жена е тепал мажот, а која го повелала мажа си Косточица. Сите мртви сестри на мајка ми ги седнав една до друга на каучот во нашата соба со ниша, и веќе наредната сабота ги нацрпи во кофата и двете сестри на татко ми, Драгица и Љубица. Драгица беше спастрена во шарено костумче како секогаш, со чанта на рака, само да тргне некаде, изрипа од кофата и почна да ме бацува безпрестан. Љубица ја извлекав од керамидница, специјално се бев забрала дотаму по неа. Кофата беше преполна со јадења, домашни купечки, мрсни колачи со поедно јајце, кикирики, домашни еклери, купечки и шлери, салати, раки, што му ги криеше на тетин ми Луте. Тетка ми Јованка пак, полусестрата на татко ми, три пати оде во Белград за да ја донесам цела дома кај нас. Кај мене всушност. Постојано е црпев само делумно. Малку од неа и некој предмет од незиниот втор маш, крсто. Најчесто покрај делото тетка ми што ќе го нацрпев, излегуваше и целата хармоника на крсто, на која тој свиреше очајно, ама имаше голем мерак. Три хармоники и една тетка. Се вративме со воз. Кофата ја стави во ранецот ЈНА Брдска пешадија, ранецот на најгорната полица за багаж во купето. Потоа тргнав по мртвите мажи во фамилијата. Двајцата вујковци, Борис и Зарко, и чичко Владо,
полубратот на татко ми, за кој не бев баш сигурна дали воопшто постоел, нив ги извлеков во кофата одеднаш. Беа лесни копердув. Борис ги носеше тетратките во кои беше нацртана нашата куќа со полукружните тераси. Зарко си го држеше срцето в скут како маче и само си го галеше. Владо малку ме помачи. Тој сето време пукаше од една стара пушка. Војуваше со сите светови, горни и долни. Кога целата соба со ниша ми беше преполна со роднини, им реков: «Добро бе, луѓе, зошто не доаѓате кај мене?» Високо у брдима е поскокова драга. Тешко бисте сами нашли. Скривена е, заштичена као тврджава, само с једним приступним путем кроз вјугави кланац, што се иза једног завоја неочекивано шири у малено крашко полје, а онда само 200 метара далје затвара високом, готово окомитом литицом. Ту на каменитој сунцем ријетко опаљеној, обасјаној земљи, неколико је њива посијаних дјетелином, неколико редова крумпира и сланутка, две гредице лука, с муком отете дивљини драче, јасена и граба. Наранчасти цвјетови тикава жаре се на комадићу крчевине ограђене сухозидом. Уз руб полја под литицом скутрило се село. Десетак ненастањених, рушевних и зарасли камени кућа и ниских штала разбијених црепова и усред те пустоши кочоперна бијела двокатница Јозе Поскока, јединога који је са синојима остао живјети ту, на постојбини свога расутог племена. Одавно су се Поскоци раселили, скучили у далеким градовима, запослили, школовали дјецу, заборавили завичај и своју вјековима дугу одметничку повјест. Били су то поносни, непокорни људи, хајдуци и шверцери, што су маскирани овчијим кожама искакали из стада и кратким закривљеним ножевима клали редом турске порезнике, аустријске геометре, југославенске жандаре, милицајце и поштаре. У црквеним љетописима прилежно су забилježене многе згоде да је неки државни службеник прецијенио властити ауторитет, па се дрзнуо доћи у Поскокову драгу, а онда га дуго-дуго нитко не би ни чуо ни видио. Чобани би га данима послје нашли у каком јарку, оглодана од звјери. Препознали би га тек по златом везеној униформи коју је сиромах за живота охоло носио. Али то је сада давна повијест. Народ је отишао, прихватио градска правила и обичаје и у њему је сасвим испрана она дивља и бунтовничка нарав, због које се у давнини име Поскока споминјало само опрезним шапатом уз неизбјежну клетву. Остао је само Јозо на ужас његове супруге од лани покојне Зоре. Док је још мислила да би од тога могло бити користи, Зора је Јозу преклињала да с дјецом побјегну из каменјара, од брдске чамотинје, дубоког непроничног мрака зимских ноћи, кад само због удаљеног вучијег завијања знаш да још ниси умро и лежиш у леденом гробу. Молила га је да преселе негде гдје је свјетло и чује се људски жамор, смјех, музика, можда чак негде уз море, да живе с другима крај дућана, гостионице, поште, амбуланте и школе, да имају телефон и текућу воду. «Лашње ће нам бити, Јозо», шапцала је молећиво жена у глуху уру, гуркајући га ногом у постељи. «Ајде, ђавлу», отповрнуо би он и окренуо јој стражницу. «Да одем доли, дошли би да регистрира на ауто». «Па си регистрирају ауто, таки је ред, човиће Божи». «Е, ја нећу, шта се кога тиће, шта ја иман и шта неман». Зора је јецаво уздахнула, а суза би је се закотрљале низ образе. Плакала и цвилила тако можда и цијело прво десетљеће њихова брака, а онда су је сузе пресушиле.
Odjednom je ušutjela I nikada više nije razgovarala s mužem. Mučeći mu je vadila juhu u tanjur I popravljala ovratni košulje, lijegali su bez riječi u bračnu postelju I ustajali, a da ni dobro jutro jedno drugome ne bi kazali. Čak I one stvari radili su u savršenoj tišini. I tako više od 30 godina. Kao da se gospi zavjetovala, zora je šutjela sve dok joj nije došao smrtni čas, kad je zadnji put nježno pogledala svoga životnog suputnika I slabašno šapnula govno jedno. Hvala. Ja sam Katarina. Jako ste lijepi, Katarina. Kako neko može biti to što ste vi? Nastavnik. Neženja. Peder. Da, to. Da, peder, tako sam I mislio. Izvolite. Pa kako neko može biti to što ste rekli žestoki Hrvat? Žestoki Hrvati bi ubili takve kao što ste vi prije nego onog mojeg nesretnika. Draga moja, pa vi ste puni predrasuda. Ja? Da, imate predrasude. Vidite, u tebi, u staroj Grčkoj, gdje se na te stvari slobodnije gledalo, bila je čak elitna jedinica u kojoj su služili samo homoseksualci. I oni su se za svoju domovinu borili kao lavovi. A znate zašto? Zato što se nisu borili samo za svoj život, već I život svog ljubavnika. Draga moja, Vi nikad u životu niste voljeli muškarca kako sam ga ja volio. Zvao se Boris. Bob. Bio je čelist, koncertmajster. Moje prekrasne ruke. Krupne. Opet tako delikatne. Kad bi se našli na šumskoj stazi na Sljemenu, stavio bih svoju ruku u njegovu veliku ruku. A on bi me čvrsto stisnuo. I znao sam da je on moj. A gdje je imao karcinom? Čeljust. Mjesecima sam ga nagovarao da se ode pregledati. Kad je otišao, bilo je prekasno. Zapravo se predao. Možda se operacijom I moglo nešto napraviti, ali nije dao da ga režu. I onda je jedne večeri sve sam prekinuo. Zamolio me da odem doma. Govoreći da je I onda je otišao na gornji grad I pucao sebi usta. A profesore, mogu ja vas nešto zamoliti? Da. Bi se vi našminkali u Bugljani? Ma dajte. Dajte, molim vas, da vas vidim samo jedno. Ne. Molim vas. Ne. To sam radio samo za nekoga tko mi je bio blizak. Pa jesam vam bliska.
Kako ste vi, profesore, rekli svojima da ste to? Šta? Bederčina? A zašto pitaš? A pitam zbog jednog frenda. Dobri smo si, ja vidim da je onak teško. Kako to ide, ta muka, teret? Kako da to izbaci iz sebe? Ne može se to izbaciti. Muka nikad ne prestane do kraja. Pratite do smrti taj osjećaj da se iznevjerio. Svaki dan se boriš da ne mrziš sam sebe. Ne znam, možda je danas lakše, ali meni je bilo baš teško. Jeste li se ikad htjeli ubiti? Puno put, ali život je lijep. Muškarci mogu biti jako lijepi. Masca. Ajung la 4. La 4, da? Scriu pe WhatsApp. Sara dă sin și tace. Sper să nu apară iarăși ceva. Nu ne-am văzut din marța aceea când ni s-a spus gata, se închid școlile, ne întoarcem peste vreo 2 săptămâni. Au trecut 2 luni. Ies imediat, continu. Sara dă sin din nou și tace. Ce să iau? Dezinfectant? Da, șervețele umede, da, declarație pe propria răspundere, completată la zi, fac mișcare în apropierea casei, mă rotesc ca titirezul, cu blocul alb în stânga, în dreapta, în toate părțile, în miezul capului. Nu, de azi, 15 mai, nu mai e nevoie de nicio declarație. Mi-o scot din hanorac, mă totolesc ultimele zile îngrămădite, tot mai mici și mai mâzgălite pe spațiul alb din josul paginii. Punga cu peturi? Nu! Nu mai trebuie să o colez pe la pubelele mari de reciclabile ca să sară apoi gardul dinspre pădure. De 2 luni fac asta, doar când plouă mut exercițiile fizice în casă. Am găsit mai multe metode pe internet. Vrei pectorali? Fă asta. Vrei abdomen ca piatra? Fă asta. Vrei să te menții în formă? Cel mai greu e să te ferești de ceilalți. Nu știi care-i bolnav. Uneori mai vezi la câte o scară salvarea. Oare e vorba de COVID? Nu te oprești. N-ai oricum ce căuta acolo. Dacă apare poliția, dai socoteală. Iar amenzile sunt demente, chiar așa, 1.000 de euro. S-au mirat încă de la început ai mei. Acum răsuflă ușurați, gata cu carantina, doar că oamenii au dat năvală în parcuri. Ce să mai înțelegi din asta? Se întreabă ei, în loc de distanțare socială, că totuși avem cazuri berechet. Uite, ne îndreptăm spre 20.000 de infectați și s-a trecut deja de 100.000 de decese. Ce COVID, domnule? Zice unul și altul, e o făcătură, unde-s morții? Ați văzut cumva vreunul? Bubuie rețelele de povești de asta.
De-asta, bacă virusul e făcut special ca să omoare bătrânii, bacă industria farmaceutică și aia de produc măști, se îmbogățesc ticăloșii, bacă-i Wuhanul și laboratorul chinezesc care vrea să îngroape economic lumea. Bacă-i mai vechi, prin toamnă se plimba în Europa, bacă totul e experiment, bacă-i 5G-ul devine. Nu degeaba tocmai și-a lansat Elon Musk puzderia de sateliți. Bine, toate astea ajung la mine la prânz, când, după ce îmi termin orele online, mâncăm împreună, iar ai mei se crucesc de atâtea prostii. Tocmai primesc un meme de la Sara. E cu pământul văzut din spațiu, două imagini identice și apoi textul. A picture of Earth before and after your opinion. Râd. Sunt pe drum, vin, tastez din nou, sin. Trimit meme-ul mai departe pe grupul meu din cartier, că ea de la liceu sigur l-au văzut. Nu-mi iau cheile, n-am de gând să o pierd. Nu-mi iau cheie. Ies din scară, dar nu cotesc spre tomberoane și nici spre gardul ce despre locuri virance se sfârșește în linia ferată, dincolo de care se află centura de nord a Bucureștiului. Nu tai câmpul unde, prin aprilie, două zile la rând, am pozat niște turme de oi. Neverosimil, de unde până unde păstori în București? Dacă e gata starea de urgență, o pot lua spre șoseaua deja duruind de mașini, ca să nu mă intersectez cu un tată care, după două luni și-a scos copilul afară, trec pe partea cealaltă. Și ei, când mă văd, tresar, intru în pădure și încep alergarea, ca de atâtea ori în cele peste 60 de zile de carantină. Inspir, frunze, expir, nu mai sunt forțe de ordine, expir, nu mă mai ascund de jandarmii călări, inspir, nu iau la fugă când ghicesc o siluetă, inspir, sar peste aleile arate înainte de pași cu plugul, să nu cumva să pătrundă oameni în pădure. De la ordonanța a treia, parcurile și pădurile au fost interzise, amenzi uriașe, ai grijă, Teo, zice mama. Expir, nu mai sunt polițiști cu câini lup, inspir, verdele deveni tot mai întunecat, brebenei care se trecă, pușele, e plin de ele, am scos cel puțin 10 de pe mine după drumurile astea. Inspir, am ajuns lângă centură, un biciclist vine din sens contrar, alerg, măcar s-a curățat planeta, știi ce aș vrea eu? Mi-a scris Sara, să dispară avioanele, așa cum sunt ele, să nu se mai rea niciodată zborurile astea, înțelegi? S-a închis gaura din stratul de ozon, a respirat bietul pământ, să-și ia lumea mașini electrice. Inspir, pulsul îmi crește deodată, cum va fi de data asta, cum? Inima îmi bubuie, n-am mai văzut-o de 67 de zile pe Sara. Expir, 10 kilometri fac până la ea. Alerg, pădurea se termină, camioanele șerpuiesc pe centură departe spre halele industriale, se-i vesc acoperișurile unui cartier nou, expir, 67 de zile, dacă nu pun la socoteală seriile în care am vorbit ceasuri întregi și dacă n-am fi avut ore online, nici nu ne-am fi oprit, expir, cât să simt durerea bruscă de la capătul drumului și fericirea ca un pumn din cele câteva dăți în care am ajuns și pe partea opusă a șoselei am văzut blocul cu balconul de la 6, unde a ieșit ea ca să-mi facă mult cu mâna. Dacă are doar un rinichi, n-are cum să riște. A ei nu i-ar da niciodată voie să iasă din casă. Inspir și ne-au durut brațele de cât le-am fluturat. Expir, acum e aproape vară, 6 milioane de oameni s-au îmbolnăvit în lume. Expir, mai am atât de puțin, alerg de un ceas poate. Uite, mă apropii. Expir, inima-mi sare din piept, nu alta. Dincolo de parapeți e Sara, pe trotuarul de pe partea cealaltă e Sara. Expir, trece o basculantă și apoi în viteză șiruri de mașini mici. Expir, Sara se mișcă încolo și încoace, tastează ceva, mobilul piuie, expir. Ți-ai luat mască? Citesc.
Sin, îngheț, am uitat, răspund. Rămâi atunci pe partea cealaltă. Dau sin, dă sin. Își ridică ochii albaștri, râde cu ei deasupra măștii galbene, măștii albastre. Știu că râde, după cum îmi face cu mâna. Îi fac și eu, sunt nespus de fericit, o iubesc pe Sara, deși ea nu știe, nu suntem oficial împreună. Inima nu se sparge, are destulă putere, pe cele patru sensuri, mașinile trec printre noi în neștire. Thank you. Pročitat ću fragment jednog od kvarteta iz knjige Rod. Strina jele i kljujići šumonje. Marko Kljujić Šumonja bio je golem čovjek, a vrijedan. Brda bi svojim rukama premještao, samo da ne stoji u mjestu i ništa ne radi. U gornjim kolonijama sagradio je kuću, a dalje u brdu iznad naselja uredio je vrelo. Nije bila njegova zemlja, ni njegovo vrelo. Učinio je to za zajedničku stvar, da svi imaju koristi i da svatko može doći na vodu, ili na vrelo, kako će se poslije govoriti. To što je tu sagradio, nadživjet će i njega i njegovu kuću, pa će postojati sve do 70-ih, 80-ih, kad već odavno cijeli Kakanj bude imao vodu iz vodovoda. Zato su age i veziri, vojvode, velikaši, bogata gospoda i svi oni koji su htjeli da im se dugo nakon smrti pamti ime, pobosni gradili javne česme, uređivali vrela i izvore. Pa iako Marko Kljujić Šumonja nije imao takvih misli, niti je bio neki važan, u knjige upisan čovjek, vrelo koje je uredio zvali su Šumonjino vrelo i nakon što se više nije znalo ni za Marka, ni za Kljujiće Šumonje. Marko Kljujić Šumonja imao je dvojicu sinova. Mato nije imao sreće u životu, oženio se i razveo. U ona vremena kada se svijet nije razvodio. Poslije je do kraja života živio sam. A drugi sin, ime mu se ne pamti, bio je ustaša. Tako je i poginuo. Ne pamti se gdje i kako. Ne zna se ni kakav je bio, je li se ženio. O njemu se zna samo to da je bio ustaša. Imao je i četiri kćeri. Teta Ruže, teta Mare, teta Luce i naša strina Jele. Strina Jele bila je udata za Amidžu Karla. Amidža Karlo bio je brat Franje Rejca, ali o strini Jeli i Amidži kasnije. Teta Ruže imala je kćer Manku. Ne zna se njezino pravo ime, jer su je svi tako zvali Manka. A ona je prije drugoga svjetskog rata rodila sina. Ivica se zvao. Je li bio vanbračan ili je Manku ostavio muž, ni to se ne zna, a nije ni važno. U rudarskim je kolonijama bilo svega, vanbračne djece i odbjeglih muževa. I sve se nekako moglo predurati i preko glave preturiti, pa i ta, kako se govorilo, nezakonita djeca. Ivica je jedva jedvice završio prva dva razreda škole, a poslije nije išlo. Učitelj bi rekao da je Ivica tup, a velečasni nekako blaže, ljudski je da je Ivica nepametan. Biva, ne bi ni valjalo da smo svi redom pametni. A imao je Ivica jednu veliku želju, da mu je postati dimnjačar. U ono vrijeme, odmah poslije rata, za dimnjačara nisu trebale nikakve velike škole. Samo malo vještine, hrabrosti da se hoda po krovovima,
crna mundura i četka. Nemoj, sine, visoko je, rekla mu je mater. Ivica ju je poslušao i nije otišao u dimnjačare gdje je visoko, nego u rudare gdje je duboko. Nije prošlo ni 6 mjeseci kad je u jednoj sasvim maloj rudarskoj nesreći Ivica stradao. Bio je jedini poginuli. Odlomila se stijena i smrskala mu glavu. Nesretan slučaj. Uzaludna je u takvoj prilici čovjeku sva pamet svijeta. I svejedno bi Ivici što nije imao pameti. Bilo je to početkom 50-ih. Stradanje Mankinog sina Ivice, jedinog unuka tete Ruže i praunuka Marka Kljujića Šumonje, koji je bio jak kao zemlja pa je svojim rukama ogradio vrelo, takav je događaj koji će u sjećanju drugih cijeli jedan životopis svesti na žalost. Ni po čemu se Ivica ne pamti, osim po žalosti. Hvala. It's a small fragment from a book called Solenoid. Mi se năzărește uneori că am fost cândva, într-un vis sau într-o altă viață, un maestru al tatuajului, atât de abstrus și de pur, încât nimeni niciodată n-avea acces la minunile de dantelă, tuș și durere ale artei mele. Încuiat în camera mea, singur în fața oglinzii, îmi acoperam pielea cu mărunte, strâmbe, încâlcite, fantastice arabescuri, asemenea liniilor de la Nazca și rețelelor supurânde produse de râie. Centimetru cu centimetru, din creștetul ras și până la umeri, neocolind dosul urechilor, ploapelor și aripioarele nărilor, corpul mi era cucerit de desenele dureroase și fine, de florile artificiale, asemenea celor de gheață, care înfloresc în nopțile geroase pe geamuri, ce curgeau, chinuitor de încet, din acul de metal cu care mi martirizam pielea. Aceeași rețea de cerneală albastră, în care deslușeai toate peisajele lumii, toate obiectele dorinței și ororii, ca și himere, ca și inscripții, ca și sentințe, caligrafiate sinistru pe epiderma flexibilă, îmi ocupa și spinarea, pe care o încondeiam cu eforturi de fachir, marcându-i fiecare vertebră cu câte un soare, o șopârlă, un nori, un embrion, un ochi triunghiular și senin, iar omoplații cu aripi ambigue, cu ghiare de Archaeopteryx. Uitând să mănânc, să dorm și aproape și să respir, umplut cu totul de zeul de aur topit pe care pielea îmi stătea ca pe un manechin din corpul croitorilor, îmi tatuam cu migală, lungi și săptămâni în șir, generoasele suprafețe dermice, înnobilând cu arta mea cel mai greu organ al corpului omenesc. Cârceii cernelii au coborât cu încetul către piept, așezând pe coaste oboaie, cobre și corăbii, înconjurând în sfârcurile cu gurile căscate ale plantelor carnivore. Mi-am ornat pântecul cu bolți de catedrală, încărcate de figuri alegorice, având ombilicul în centru, înconjurat de raze și porumbei. Mi-am gravat apoi pe sex și pe fese, demoni, grili și troli și orgii imunde. Am coborât cu acul de tatuaj pe pulpe, am gravat 2 gheparzi pe genunchi și rădăcini pe labele picioarelor. Fericit în suferința vie a pielii mele, simțeam că nu mai am limite, că totul mi se permite, că am încifrat acolo, în buclele, volutele, cupele și spinii tatuajului meu, algoritmul ființei și formula dumnezeirii. Umflate de suflul unei inspirații continue, desenele
nici nu mai atingeau pielea, se desprinseseră de ea și levitau deasupra ei la câțiva centimetri ca o pieliță de halucinație și de vis. Curând n-am mai găsit niciun centimetru pătrat pe care să pot înfige acul, căci și tălpile, și palmele, și gingiile, și glandul, și unghiile îmi căzuseră deja pradă luxurianței de junglă a tatuării. Am simțit atunci limita artei mele, care e și limita cunoașterii mele. Nu poți avea mai multă piele decât cea în care te afli, nu poți tatua peste vechile tatuaje. Eram încă tânăr, aveam ani lungi înainte. Ce avea să fie viața mea fără singurul meu sens și singura mea bucurie? Nu se putea termina așa. Mi-a luat ani întregi să desprind ideea de tatuaj de ideea de piele. Și atunci, terminând cu suprafața corpului meu, am coborât înăuntru. Mi-am tatuat emisferele cerebrale, măduva spinării și nervii cranieni, numerotându-i ca pe planșele de anatomie. Mi-am tatuat plămânii, inima, diafragma, rinichii, acoperindu-le cu orașe necunoscute, telescoape, insecte și sisteme solare. Am migălit ani de zile la dantelele și plasele de păianjen, cu care, ca un nou prapur, mi-am acoperit ghemul de intestine. Mi-am gravat oasele cu fraze din Coran, din Kebra Nagast și din Scripturi. Mi-am tatuat trahea cu marele tablou al lui Altdorfer. Am caligrafiat pe vezică galaxii ținute împreună de nor de materie neagră. Iar când am fost gata, când scrisul meu mărunt, iluzionist, mi-a umplut trupul cu cea mai frumoasă poveste din lume, spusă de un milion de guri împreună, n-am mai căzut în melancolie, căci am știut deodată că la fel ca și lumea insondabilă din prejur și la fel ca și corpul meu, care o reflectă ca o boabă de rouă, arta tatuajului e fără sfârșit. M-am îndreptat către granița dintre trup și spirit, am trecut-o cu instrumentul meu de tortură în mână și am început să-mi tatuez, știind că n-am să o epuizez niciodată, chiar dacă aș răni o în veșnicie, infinita și infinit stratificata și infinit glorioasa și infinit dementa, citadelă a minții mele. Thank you. Situana ambasadorke na Republika Romania Adela Monika Aksinte. Počitovani balkanski pisateli i evropski pisateli. Počitovani i dragi ljubiteli na književnosta. Organizacioniot odbor na festivalot Proza Balkan vo izminatite 9 години вложи огромни напори да ги донесе помеѓу нас најдобрите репрезенти на балканската книжевност кои денес пишуат на нивните собствени јазици. Да ги донесе и да го предизвика љубопитството на нашите читатели за вистината кој што тие ја пишуваат во врска со лажниот свет во кој што живееме. Ние сме горди на тоа што во минатите 9 години, еве скоро деценија, можеме да кажеме дека на нашиот фестивал продефилира голем број на балкански писатели, за кои што ние сметаме дека се најдоброто што може Балканот денес да го понуди, а особено сметаме дека се тие во суштина иднината на европската книжевност. Убедени сме во тоа затоа што начинот на кој што пишуат, естетиката со која што не радуваат во нивните дела, навистина го докажуваат тоа. Нас ни представува особена чест и горди сме на тоа, што ова година лауреат
на наградата Прозарт за 2021 година е човекот кој што за себе вели дека не е писател, туку е човек кој што пишува. Човек кој што пишувајки и сонувајки го создава собствениот свет и на тој начин го создава и светот во кој што ние живееме, читајки ги неговите книги. И конечно, човекот кој за себе вели дека пишува, затоа што сака да донесе и да внесе малку добрина во светот. Дами и господа, Мирча Картареску. So much. I'm really very moved this evening. Of course, I will read the discourse, the thanking discourse, but first I would like to say only very few words. The most important thing that I want to say is that this evening I received actually two prizes. The wonderful Prozart Prize, of course, I'm extremely happy and grateful for it, but also the even bigger prize of having met you all. I was very happy these 3 days that I spent with you. I felt among friends, among great writers that I had little knowledge about, but I will try to find out more and read more from their works, and to bring them to my country at least as much as I can. And I met wonderful people from the public, and I thank you all for being here with us along the festival. I met a wonderful person who is the main organizer, Dejan, who is the main organizer of the festival, and I thank him so much. And I thank you all. You produced a great joy for me. I think that I haven't been so pleased to be somewhere for years. And now I'm reading the discourse. Stimați prieteni, voi începe prin a spune că fiecare premiu literar se definește prin lista scriitorilor care l-au primit. Cu cât aceștia sunt mai prestigioși, cu atât premiul se evidențiază mai puternic și este mai dorit de autorii unei națiuni sau din întreaga lume. Numele mari sunt o garanție a seriozității și obiectivității unei instituții culturale, căci ele sunt repere consolidate în timp, prin opere puternice devenite un bun ale lumii întregi. Când auzi de un premiu literar pe care nu-l cunoșteai, prima întrebare nu este în ce țară se acordă sau de ce sumă de bani este însoțită, ci care dintre scriitorii pe care eu îi citesc și iubesc a fost onorat cu acel premiu pe care la rândul său l-a onorat. Într-o lume literară extrem de subiectivă, în care de multe ori nu valoarea estetică a unei scrieri este criteriul cel mai important, ci valoarea sa de marfă pe piața cărții sau angajarea sa ideologică și politică, este extraordinar de important ca premiile literare să evidențieze valoarea adevărată a gândirii și sensibilității investite într-o scriere. Premiul Prozart, care onorează an de an un scriitor renumit din Balcani, dar și din alte zone culturale, mi-a atras atenția anul trecut, când în triste vremuri de pandemie și de rută culturală, de războaie ideologice și de rămări de statui, a fost acordat unui scriitor mare și recunoscut în lume, candidat de decenii la premiul Nobel, Ismail Kadare. Mi-a spus atunci că un juriu care îl premiază pe Kadare este unul care recunoaște și apreciază
valoarea literară a unei opere de o viață. Premiul Prozart, acordat în Macedonia, în cadrul Festivalului Internațional de Literatură Proza Balkan, a crescut mult prin numele magic Cadare, pe care și l-a trecut pe listă, alături de ceilalți autori prestigioși care au mai primit premiul în ultimii ani. Sunt la rândul meu foarte onorat de faptul că anul acesta, juriul acestui premiu m-a ales ca laureat. Nu scriu pentru premii literare, pentru onoruri sau pentru cronici în reviste. Am evitat întotdeauna lumea literară cu zgomotul și furia ei. De 4 decenii scriu literatură în izolare. De 4 decenii scriu literatură în izolare, din convingere artistică, încercând în această lume să aduc puțină frumusețe. Nu m-am definit niciodată ca un scriitor, ci doar ca un om care scrie, nu pentru a produce cărți, ci ca să se înțeleagă pe sine însuși, ca să-și înțeleagă situația, cum spunea Kafka. Literatura e singura zonă a cunoașterii umane care mi-a fost cu adevărat accesibilă. Toate celelalte zone, cea științifică, filozofică, religioasă, matematică, le-am absorbit prin literatură. Literatura mi-a deschis ochii asupra lumii, mi-a servit drept Vergilius în pădurea obscură descrisă de Dante, cea unei vieți labirintice și violente. Înainte de a fi scriitor, am fost întotdeauna un mare cititor, un cititor omnivor, pasionat, pentru care cărțile au fost totul. În prima mea amintire, sunt ținut în brațe de mama, care îmi citește dintr-o uriașă carte deschisă în fața noastră. N-am citit niciodată doar literatură. Am devorat cărți de toate felurile și din toate zonele, romane și poeme, tabele de algoritmi, etichete de pe cutiile de detergenți, scrieri de teorie literară și moduri de întrebuințare a medicamentelor împăturite strâns în cutiile lor. Tot ce e scris m-a fascinat și încă mă mai fascinează, mă incită, mă face să ies din realitate și să levitez în centrul craniului meu. Poate că nu scrisul, ci cititul a fost adevărata vocație a vieții mele, în orice caz marea mea dragoste. Scrisul meu a decurs firesc din citit. Am scris numai cărțile pe care nu le-am găsit în nicio bibliotecă. Dacă Don Quixote, Elegiile duineze sau Quartetul Alexandria n-ar fi fost scrise, tare mult aș fi vrut să le fi scris eu însumi. N-am găsit în foamea mea de lectură, străbătând încăperile hexagonale ale bibliotecii lui Borges, nici Nostalgia, nici Orbitor, nici Solenoid, cărți pe care ardeam de nerăbdare să le citesc. E singurul motiv pentru care le-am scris eu însumi, pentru ca biblioteca să fie completă. Am început prin a scrie jurnal și scriu jurnal de la 17 ani aproape zilnic. E a doua piele a mea, cel mai adânc și mai autentic fel de a scrie pe care îl cunosc. A scrie jurnal înseamnă a te tatua dureros și lent pe toată suprafața corpului, până ce niciun centimetru de piele nu mai rămâne nescris. Mi-am notat în jurnal toate visele pe care mi le-am amintit diminețile, toate viziunile și halucinațiile, am scris despre fiecare carte pe care am citit-o de la 17 ani și până azi. Din jurnalul meu s-au desprins ca niște ramuri celelalte scrieri ale mele, poeme și povestiri, romane și meditații despre literatură, foarte diferite între ele, dar unite prin aceeași sevă a unei dorințe maniacale de cunoaștere. Nu vreau să produc cărți care să se vândă în mii de exemplare și despre care să se scrie recenzii și care să ia premii. Popularitatea și gloria literară, dacă mai sunt posibile azi, mi-au fost mereu indiferente. Vreau numai să înțeleg de ce lumea e atât de strălucitoare și de sângeroasă, de ce eu însumi sunt atât de contradictoriu, de ce trecem prin toamna luminoasă a realității, plină de funicei sclipitori, doar ca să coborâm cu un zâmbet strâmb în cripta finală. Cărțile scrise de mine de 40 de ani încoace sunt înșirate acum pe rafturile lor din bibliotecă. Le văd doar cotoarele pe care sunt scrise titlurile ciudate însoțite de numele meu. De câte ori mă aflu față în față cu ele, am un sentiment melancolic de înstrăinare. Le-am scris ca să le citesc, dar tocmai asta mi-e refuzat acum când ele există, când sunt concrete și materiale. Adevărul este că nu m-am putut bucura de ele niciodată după ce au fost publicate. Nu le pot deschide și nu le pot citi, de parcă foile lor ar fi încleiate unele cu altele. Toți oamenii din lume le pot citi în afară de mine și asta mă frustrează enorm, precum în faimoasa parabolă kafkiană.
Ele nu mai sunt cărțile mele. Au fost ale mele doar în timpul în care rând cu rând le-am scris, de mână, desenând fiecare literă cu vârful pixului, râzând și plângând la fiecare pagină. Le-am citit scriindu-le, căci acțiunea autorului e una de scriere-citire. Dar când le-am terminat și o editură a preluat manuscrisul, s-au înstrăinat de mine pentru totdeauna. În vis am altă bibliotecă, numai a mea. De nenumărate ori am visat cărți scrise de mine, romane și poeme încă nepublicate, pe care le parcurg cu o imensă plăcere, rând cu rând, uimit de ingeniul lor, de subtilitatea subiectelor, de forța personajelor. Le știu pe de rost în timpul viselor, le regăsesc acolo peste săptămâni și peste ani, în alte vise care se repetă. Sunt aceleași caiete scrise de mână, așezate în raftul lor. Dar când mă trezesc, constat cu disperare că nu mi-amintesc din conținutul lor absolut nimic. Ele sunt sortite să rămână acolo, să le citesc doar în vis, să se afle mereu, intangibile, de cealaltă parte a oglinzii. Doar ca să am și în vis ce citi, doar fiindcă cititul e mare iubire, reală și virtuală, a vieții mele. Nu-mi pasă deloc că se citește tot mai puțin în lume, că tinerii aproape că nu mai citesc, că ideologizarea excesivă a aplatizat bogăția operelor artistice. Oamenii care nu mai citesc nu știu ce pierd. Nici o altă experiență umană nu e mai complexă decât cititul, nici o artă nu presupune mai multă creativitate din partea celui ce o receptează. Cititorul nu e niciodată pasiv, el reconstruiește cu propriul său material interior conținutul unei cărți. Cartea e copilul născut din două minți aflate de o parte și de alta a oglinzii paginii, a scriitorului și a cititorului. Nu există mare scriitor fără un mare cititor. În ceea ce mă privește, fiindcă scriu în primul rând ca să mă citesc eu însumi, ca și cei care îmi seamănă, voi scrie mai departe literatură chiar și dacă nimeni n-ar mai citi și chiar și dacă aș rămâne ultimul om de pe pământ. Nu mi-e teamă de soarta literaturii în această lume, doar îi deplâng pe cei care, de bunăvoie, renunță la această hrană divină. Cu atât mai mult mă bucur că mă aflu astăzi între adevărat iubitori ai literaturii, cititori și scriitori. Cu atât mai mult mă bucur de asemenea că pot împărtăși cu dumneavoastră plăcerea de a fi primit premiul Prozart, un premiu ce se află în ascensiune, devenind tot mai cunoscut și mai important. Mulțumesc jurului care mi-a acordat acest premiu, mulțumesc organizatorilor festivalului Proza Balkan, vă mulțumesc tuturor celor care participați împreună cu mine la această frumoasă ceremonie. Thank you so much! Јас ке молчам помалку од една минута и потоа ќе ви кажам зошто. Оваа тишина, во која што веројатно сите сега си ме поставите основното и вечно филозофско прашање зошто, е всушност тишината од вестната тишина на Блажи Кобиски. И фестивалот со тоа оваа година ја слави една од моите најомилени годишнини и една од најдревните во македонската литература, 100 години Блажа Кобиски. Нема да должам многу, се заблагодарувам на сите гости, кои што го направија овој фестивал убав, за сите дружби во оваа многу тешка година. Благодарам на тимот, кој што работеше во многу аспекти тешки услови.
Но ето замислете, веќе 9-та година ние фестивалот го работиме со истиот тим. Дали тоа е многу опасно? Се гледаме на 10-тото издание. Благодарам.